Ia zi, Uța, cum e Uța? Foarte bună cu ceapă. Ne-a plăcut Albania nespus. Aparent și Albania ne-a plăcut pe noi. Peisajele au fost absolut magice și ne-au atras în locuri mai puțin bătute de piciorul omului, chiar pe granița cu Muntenegru. Au continuat să ne uimească la fiecare pas, atât peisajele, cât și problemele mecanice nelipsite fiecare expediții. Da, aici ai. Noi suntem Ana și Kivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Salut și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Aceasta este prima parte din expediția din Albania. Înainte de a începe vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSAuto4x4.ro care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Noi tocmai am plecat de la etapa de la Runcu și ne îndreptăm spre Serbia. Și pentru că nu am mai fost de mult timp plecați, am stat o zi acasă după Grecia, am decis împreună cu Melentini, cu Uța și Melente să mai încercăm o ultimă expediție în afara țării pe anul acesta, iar ei au propus Albania. Nu știu absolut nimic despre Albania, m-am documentat cât am putut de mult într-o zi, cred. 2 minute. 2 minute. Am încercat rapid să găsesc puncte de interes și câteva trecuri de off-road din Albania. Am găsit câteva mii de kilometri, chiar dacă țara e destul de micuță. Din ce am putut observa la prima vedere, au foarte mulți munți, au acces și la mare, deci vom avea și overlanding și off-road și stat la plajă pentru fete. În spatele nostru sunt Uța și Melente, iar începând de marți ni se va alătura și Mușe care vine din București. Deci, în această expediție vom fi 3 mașini, 2 Toyota și un patrol. Pentru că am plecat destul de târziu, astăzi a fost premiera, unde Melente a luat locul 1. Noi întotdeauna plecăm târziu, deci orice filmare plecăm târziu. Exact. Am stat pentru premiera lui Melente, care a reușit locul 1 la etapă la extrem. Am plecat doar la ora 12 din Runcu, iar până în Albania am avea aproximativ 700 de kilometri pe capătul de sus, capătul nordic, de unde vrem să intrăm. Fiind foarte mulți kilometri, 700 pentru o singură zi, mai ales plecând la 12 din Runcu, am decis să împărțim în 2 zile acest drum. Astăzi ne vom opri undeva în Serbia, astăzi va fi o zi mai scurtă din punct de vedere al kilometrilor, aproximativ 250 de kilometri. Am găsit un loc de campare off-camping, iar la prânz ne vom opri undeva să mâncăm. Următorul oraș și chiar lângă finish, adică peste 90 de kilometri, deci mai bine aici. Ok. King, ceva King, gyros, pizza, super, duper, duper, super. Vidite nešto, ne znam, ne razumem. No English? Ia zi, Uța, cum e Uța? Foarte bună cu ceapă. Un pic cam mult ulei. Nu Da, ăla are nu e treabă. ulei. Nu cred că e ulei ăla. Ăsta nu e ulei. Sos de lămâie. Ăsta nu este ulei. Ba, e ulei. Nu e. Ce-o E ulei. place. E ulei. Dar E ulei. izvolite. Thank you. Izvolite, prijetno. Melente, să-mi zici dacă vrei să merg mai tare, că acum trag pe dreapta și cu motor de BMW. Nu, e bine așa. A, chiar campatul interzis n-are cum să fie, că... Da, ești la boschet. Uța deja o țipat. Ce ai țipat? A făcut... Vezi, mă, să nu... Ia să Melente. Dar aici cât avem de la graniță, oare? Vreo 80 de kilometri? Ba nu, mai mult. Da, până acolo. 80 până la graniță. 45, așa. Da, dar eu gândesc că cea partea dincolo și să viage e partea românească. A merge încolo și să
Sănătate. La mulți ani, Melente! Mulțumesc, mulțumesc. Uite, Florin, tortul pe care nu am apucat să-l mâncăm în Georgia. S-a pierdut tortul. Care l-ai mâncat singur și Pe care l-ai mâncat singur, tortul pe care l-ai mâncat singur. Uite-mă, uite-mă, poză făcută de mine. Da, vezi? Am ajuns la prima seară de campare. Suntem la Canionul Lazarev, în Serbia, la doar 80 de kilometri de graniță. Este un loc frumos, liniștit. Avem aici o ciupercă, o măsuță, o bancă. E o ciupercă aia de sus. Degetele de la picioare. Mâine ne așteaptă aproximativ 400 de kilometri. Drumul va avea 6 ore jumătate, dar am găsit o scurtătură ca să-l facem cam în 8 jumate. Ne vedem mâine dimineață la cafeluță. Neața! Neața spală greața cu apă. Ia uite, unul a dus-o. Deci, nu-i place jos în mașină singură? E bine prun acolo. Ia să, tată, ia un corme mare. Bună dimineața! După o noapte aproape odihnitoare, pentru mine a fost odihnitoare, pentru fete mai puțin. Eu cu Melente am dormit foarte bine. Dar n-au dormit împreună. Dar n-am dormit Au dormit împreună. separat. Ne așteaptă astăzi 400 de kilometri, încă nu suntem deciși dacă o luăm pe scurtătură sau nu. Astăzi planul este să intrăm în Muntenegru, apoi să trecem rapid în Albania. Iar la finalul zilei ar trebui să ajungem într-un camping cu dușuri calde și cu mai multă căldură, dar nu știu cât va fi de cald, pentru că acel camping este la 1100 de metri altitudine. Ce mi-ai făcut că mă omori? Au, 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 au. Te-ai înțepat un deget cu acum? Celuș la fața! Acesta va fi și locul unde vom mânca. Este ora 11, am planificat la 12 să ne oprim, dar Porcușorul ne-a făcut porcușorul ne-a făcut ochiul. Cremelente, că la pui nu m-am aruncat la gâtul tău, dar dacă nu mă oprești la purcel, te omor. Juče je bilo gužva, no, to je pečenje, ovo je manifestacija. Perfect. Wow! Frumoasă! Da? O zis că ne lasă să trecem. Mi-a zis că e liber. Cum a zis că 3 ore se circulă, o oră se stă? Da. Deci o oră. Tocmai am trecut granița în Muntenegru și aparent lucrurile aici stau puțin mai rău ca la noi în țară, așa că să vă bucurați și să vedeți partea bună a lucrurilor. 3 ore se circulă, o oră se stă, se lucrează drumurile. Prin urmare, băieții caută o variantă. Ne putem duce să căutăm un wireless. Bine. Direct la...
clasic, am oprit la spălătorie ca să ștergem praful de Muntenegru și să punem un nou praf peste. Pennsylvania. Pentru că prețul din Muntenegru al combustibilului este un pic mai mic decât în Albania, am stabilit ca în ultima benzinărie din Muntenegru să facem plinul. Problema este că este închisă ultima benzinărie din Muntenegru. Ar fi trebuit să ne întoarcem 20 de kilometri până la penultima benzinărie, dar am găsit un... Să nu aude. Lasă încet să nu aude. Da, dar nici nu a apucat să-l matriculeze. Noi ne-am dus să căutăm pe cineva care să ne zică dacă este o altă benzinărie în zonă. Am dat la o spălătorie de acest tip din fața noastră, care a zis: hai că vă duc eu la o benzinărie. Acum începem să vedem unde ne duce. Eu ți-am zis că luăm din camion. Salut! Făcusem o glumă că ar fi tare să ne ducă într-un garaj de unde ne dă motorină dintr-un camion. Nu ne-a dat dintr-un camion, ne-a dat dintr-un butoi. Câți litri au în capul la tine? 60. Eu am luat 7 în plus. Avea un butoi de 1 metru cub de motorină, mă rog, aveau 2 butoaie, dar ne-a alimentat dintr-unul și aparent e o afacere locală. Domnul respectiv a profitat de faptul că nu există altă benzinărie în zonă decât la 20 de kilometri și probabil a calculat o mică marjă prin care cei care locuiesc în această localitate să prefere să cumpere de la el decât să meargă să alimenteze. Idee bună de business. Noi ne continuăm acum drumul, mai avem 23 de kilometri și o graniță de trecut. Ne-am întârziat un pic, este 7 fără 20. Nu am luat-o pe scurtătură până la urmă și tot ajungem foarte târziu. Dar ar trebui să ajungem cât de curând. Am trecut puțin mai devreme granița din Muntenegru încoace, am făcut cam 8 km până la camping, am stat cam 30 de minute în graniță, s-au mișcat foarte, foarte lent, erau pe slow motion. Am ajuns aici la camping, am campat, am parcat mașinile și am venit repede să vedem ce au de mâncare. Din câte citisem noi acolo, au și de mâncare, au dușuri, au băi. Fiecare loc în care ajungi face o primă impresie și îți transmite un anumit sentiment. Iar eu sunt foarte, foarte, foarte mulțumită de ce am văzut momentan. Hai să vedem în continuare. M-au postit și pe mine să beau melentine. Schimbăm religia. Alcoolic. Te convertim la melentine. Ursuleții s-au trezit, bună dimineața! Am venit la micul dejun, ne-am gândit să luăm și micul dejun, dacă aseară mâncarea a fost atât de bună. Aștepți micul dejun? O așteptă pe tanti. Deocamdată nu avem idee ce ni s-a adus aici pe masă, e drept că se arată foarte bine. Plăcinte. Deci, gogoșele cu gem, cu miere, cu brânzică. Poftă bună! Eu de obicei nu mănânc dimineața, dar dat fiind faptul programul de astăzi și la ce a venit aici pe masă, am uitat și de calorii și de calcule și de tot. Teoretic de aici ne începe aventura în Albania. Noi acum împachetăm totul rapid, pentru că în 5 minute teoretic trebuie să plecăm. Teoretic după planul inițial am zis că la 9 plecăm, pentru că astăzi urmează un hike de aproximativ 5 km per sens, deci vor fi aproximativ 10 km în total, iar după ce ajungem la mașini mai avem 100 de km până la următorul camping. Am lăsat mașinile în punctul maxim unde puteam urca cu mașinile
Acum ne îndreptăm spre Ujevara, sau așa scrie pe tablițe tot timpul. Suntem foarte buni și foarte exacti. Noi acum suntem la 1350 de metri altitudine. Hike-ul teoretic ar avea 5 km și am ajunge la altitudinea de 2057 de metri. Estimez un 3 ore per sens, poate ne întoarcem mai repede. Hai să vedem, că sunt curioasă până la final care va fi diferența de nivel. Urmăm marcajul alb cu roșu. Nu știu dacă ați fost vreodată pe Tâmpa și ați urcat din partea centrului vechi al Brașovului pe serpentine. Acum, pentru început, văd că în primul kilometru așa se arată drumul. Ușoare serpentine. My heart goes sha-la-la-la-la. Ieri când veneam pe drum, am simțit așa o furnicătură pe tibia piciorului drept. Semn că lipsa antrenamentelor încep să-și spună cuvântul, așa că ne bucurăm din plin de acest hike. Nu acum, nu acum. După ce îl terminăm, acum nu mă bucur. Am ieșit în platou din pădure și, sinceră să fiu, seamănă puțin cu Iezerul. Cu munții noștri Iezer. Mi-am pitit aici în găurica asta, că nu bate vântul. După o scurtă pauză de, cred că, jumătate de oră, în care ne-am hrănit atât noi cât și Lesi, e timpul să coborâm. Am urcat în 2 ore jumate, ar trebui să coborâm în 2 ore, pentru că urmează 100 de kilometri de drum până la următoarea locație de campare. Am terminat și acest hike. Timpul estimat a fost de 1 oră jumătate, dar am făcut 1 oră 20, 1 oră 25 de minute. Ta-da! Da, aici ai. Așa, astea sunt călzite. Păi ard, că eu mie mi s-a încălzit lichid de frână. Ce? Mie mi s-a încălzit lichidul, că nu mai frânam bine aici, în spatele tău. E pe partea ta, parcă. Nu-mi dau seama, Ana zicea ca și. Dar nu-mi dau seama. Hai că-i dăm fără frâne. Nu mai poate, ui cu mere. Da, păi dacă nu erau tufele astea, tot nu cred că vedeam nimic.
A găsit Kiwi o scurtătură, a făcut din 82 de km 62. L-am întrebat dacă Melente știe treaba asta și a zis că nu! Și nu trebuie să știe! Melente întreba că asta e o scurtătură. Cum și-o dat seama? După curentul care trece după tine. Drumul ducea până acolo la lac și n-avea rost să ocolim 40 de kilometri. Atunci cu ăștia 15 o scurtăm exact unde vrem să ajungem. Ok. Oricum e foarte fain pe aici. Nu știu ce să spun despre scurtăturile lui Kiwi. Drept este că n-au dat niciodată greș, întotdeauna ceva s-a scurtat. Ori drumul, ori coloana uței, ori timpul. Cert e că sunt palpitante și într-adevăr se face off-road. GPS-ul ne mai arată că avem 37 de kilometri în 2 ore? O oră 40. O oră 40. Adică, în mod normal ar trebui 37 de kilometri să ne dea 30-45 de minute estimat, ne dă o oră 40. Nu știu dacă ar trebui să ne panicăm de acum de ce urmează pe drum. Poate că vă mai aduceți aminte din episoadele noastre anterioare, episodul în care am fost pe Omalo, în Georgia, și acolo s-ar spune că este cel mai periculos drum din lume, unul dintre cele mai periculoase drumuri din lume. Kiwi consideră că aici sunt unele dintre cele mai periculoase drumuri din lume. Aici nu ai vizibilitate și practic asfaltul este de o singură mașină. Și cam bine ăștia ca nebunii. Cred că am descoperit de ce 26 de kilometri ne zice că îi vom face într-o oră jumate. Teoretic ar trebui să fie niște serpentine care ne duc până la 1800, apoi locul de cazare unde vom sta la noapte este la 800 de metri altitudine, deci cumva ne urcă. Acum fiind la 900, urcăm la 1800 și iară coborâm la 900, deci probabil de acolo este timpul așa lung. Dar cred că emoții mai mari am pentru ziua de mâine, unde avem un trek de off-road de 77 de kilometri, care am văzut că a fost făcut în 7 ore jumate de pe forumul de unde am luat trekul. Opa, mai multe mașini. Cred că ar trebui să zicem Uței că cei 70 de kilometri de mâine vor fi făcuți în 7 ore. Să facă elongații din seara asta, să aibă ce să taseze mâine. Votăm de seară, vedem în ce toană e Uța. Teoretic avem peisaje frumoase mâine, tot teoretic trecul este semi-dificil, adică e dificil, dar n-aș crede, e marcat ca și dificil, dar n-aș crede. Vom vedea mâine ce ne așteaptă. Cumva trebuie să trecem peste dealul din față. Mai avem 25 de kilometri până la cazare. 25? Exact, 25. Este atât de îngustă șoseaua încât Kiwi se întreba la un moment dat dacă nu cumva mergem pe contrasens, adică să fie sens unic. Nu.
Odată ajunși și campați în regiunea Tet, încheiem și prima parte a episoadelor din Albania. Apasă butonul subscribe, lovește clopoțelul și astfel vei fi pe fază când va apărea episodul în care iau lecții de mecanică și mă scald în apele reci ca gheața ale Albaniei. Hai no! Hai no!